Poți să fii vinovat pe fond, dar achitat pe procedură? În justiția penală, o greșeală de procedură a anchetatorilor îți poate salva libertatea, chiar și când situația pare clară, pentru că forma bate fondul. Vorbim despre nulitatea probelor. Dacă o percheziție a fost făcută fără un mandat valabil sau interceptarea a depășit limitele autorizației, acele probe devin ilegale. Funcționează ca un efect de domino. Dacă actul de bază, spre exemplu mandatul, este ilegal, toate probele obținute ulterior în baza acestui act cad și trebuie excluse fizic din dosar. Judecătorul nu mai are voie să le vadă și nici să țină cont de ele în sentință. Un avocat strateg nu se uită doar la ce ai făcut, ci verifică milimetri cum a lucrat procurorul, adică legalitatea probelor. Dosarul tău a fost verificat pe procedură? Ai link în bio pentru analiză. Dacă ai nevoie de ajutor, contactează-ne. Pascu Legal. Excelență și inovație pentru viitor.